Salutare toată lumea! Astăzi o să facem un videoclip cu un antrenament de spate homemade, acasă, cu orice fel de echipament și greutăți. Și ca să intrăm direct la subiect, să nu stau să vă plictisesc, că știu că nu vă place să vă uitați la nimic. Intrăm direct în antrenament, o secundă. Deci, primul exercițiu în felul următor. Luați o ganteră sau un bidon, o să dau exemplu de gantere, v-ați prins și voi. Easy peasy. Fiți atenți aici. Deci găsiți o margine, poate să fie și de pat, asta mea de la pat de aici este un pic cam joasă, dar v-ați prins voi, cam pe aici să fie, stau cam așa cu mâna și ne rezemăm de chestia asta cu mâna de care vă rezemați și cealaltă mână care aveți gantera, greutatea, o lăsați mai jos, spatele trebuie să fie drept și după ce aveți spatele drept, un picior aici să susțină toată greutatea, ăsta de cât de mobilizare, vă țineți așa și trageți în sus. Și faceți așa, cum a trezit. Și faceți așa la fiecare mână 3 seturi de 12 de obicei fac eu. Așa că 12 vă recomand și vouă și faceți și cu mâna asta la fel. Da, v-ați prins voi care e ideea. Și după ce ați făcut chestia asta, deja v-ați încălzit foarte bine. Aici, la exercițiul ăsta, va lucra mai mult lateralii de aici de jos și ca să lucrați și pe de sus trapezul, faceți în felul următor. Vă luați iar greutățile, mână de data asta vă luați două, stați în picioare și faceți shrugs-uri. Shrugs, ridicări cu umerii ca și cum. Exact mișcarea asta. Și le lăsați ușor și la final, să vă dau un small tip, după ce obosiți, nu mai puteți să trageți în sus, faceți așa cu ele. Încercați să, cum am zis, să tremurați, să faceți fel de speedrun, așa un pic repede, pentru că atunci, când faceți chestia asta la final, trapezul intră la maxim, să forțează, să încordează, ca să poată să țină greutatea aia. Ca și când cărați pungi, în caz că cărați o pungă mai grea, o să știți ce zic, începe să amorțească, să simte așa amorțit, să vreți să dați jos punga. Și mai exact chestia asta, este aceeași senzație, o să aveți și după ce faceți așa. Și faceți așa de 3 ori, gen 3 seturi, și de serii pe aici nu există. Puteți să faceți până la fail. Eu fac până la fail. Și la partea asta chiar recomand să fie făcut până la fail. Dar greutăți controlate, nu faceți un pic cu de-alea de nu puteți și nu are sens. Dar oricum, în range-ul de 12 plus. Aici chiar recomand 12 plus. Deci, da, ați făcut și rugby. Acum treceți la următorul exercițiu de spate, care e tot ca asemănător cu primul exercițiu, doar că ăsta să fie direct în picioare. Eu de obicei folosesc o chestie de, cum îi zicem, o curea de asta de protecție să stea spatele drept. Acum nu am la mine, așa că o să fac fără. Deci, vă luați greutățile, vă puneți cu picioarele să stați foarte fix în pământ, vă îndreptați spatele, vă lăsați așa ușor în jos, cam așa, și o secundă. Și acum vedeți cum sunt greutățile. Și le țineți cu spatele drept, așa. Cu cotul trecut un pic de spate, dacă observați. Și după ce faceți asta de 12 ori, tot cam așa. Deci astea de spate încercați să le faceți 8 până la 12, minim 6, pentru că la spate chiar nu e nevoie să te forțezi la maxim. Decât dacă faci deadlift, atunci poți să faci seturi de câte o repetare, 2. Dar aici nu facem deadlift, așa că faceți de la 6 în sus, până la 20. Cred că 20 e prea mult.
Deci găsiți voi un range potrivit pentru voi. Exercițiul ăsta, da, 3 seturi. Deci eu sunt cu 3 seturi că facem destul de intens, că să nu avem nevoie de mai multe. Și nici chiar atât de intens cât să nu mai putem și să facem mai puține. Deci, da, facem 3 seturi de astea. La început începem așa, facem o recapitulare. La început începem să facem de-astea 3 seturi. După shrugs facem 3 seturi. După facem de-astea, cum v-am arătat eu aici, 3 seturi. Iar apoi, deci voi acum, după ce ați făcut asta, partea de jos, laterală, cam așa, toată partea asta imensă, pentru lățime, o ați făcut-o deja, ați făcut și trapez, partea asta super masculină. Apoi o să treceți un pic mai în detaliu să se vadă umerii și partea asta din spate super bine. Deci, facem felul următor. Vreau să uitați un pic mai ușoare aici. De fapt, eu ca să pot să vă arăt cum este corect, o să le iau pe astea mai mici. Deci fiți atenți. Nu faceți egolisting aici. Fiți atenți. Vă puneți un picior în față de sprijin. Ăsta să fiți capabili să nu cădeți prin cap aici și le țineți în felul următor. Vedeți cum le țin. Mâinile să fie ca și cum aș încorda așa cu pumnii, ca și cum faceți, dacă mai țineți minte, cum faceți de-astea așa la piept. Și de data asta voi o să faceți exact aceeași mișcare, doar că invers. Ridicați de aici în sus și o să faceți așa. Da, și prin exercițiul ăsta, foarte interesant, vedeți că partea asta deci se încordează, ai partea de umeri din spate, adică partea care se vede prin tricouri. Uite, se vede și la mine. E parte care e puțin detaliată, adică intrăm în detalii deja când începem să lucrăm partea asta. Și dacă vreți, puteți să dați și skip la asta. Asta chiar nu e necesar, dar până acum toate trei exercițiile au fost necesare. După ce terminăm exercițiul ăsta, facem un exercițiu tot pentru trapez, un pic, umeri și așa mai departe. Facem așa. Luăm niște de astea și încercăm să ridicăm tot la nivelul corpului până aici. Și atunci să intre și umărul și trapezul. Adică, ca să înțelegeți, o să vă să mă ușoară. Ăsta să fie la același nivel, să intre pe aceeași linie până ajungeți aici sus și încercați să trageți cât mai mult posibil, să squeeze, cum se zice pe română, că am un lapsus acum, să strângeți așa, cât de tare puteți, ca să simțiți spatele cum intră. Și apoi lăsați ușor, tot așa sus, cu cotul plecați în sus ca să intre trapezul cum trebuie, să se strângă, să facă forță. După ce faceți asta, atât a fost antrenamentul. Destul de... Pentru un antrenament de spate știu că e un pic mai complicat decât ăla de la sală. Pardon, puteți adăuga și pull-ups. Eu n-am nicio bară aici în casă, după cum vedeți. Deci, da. După ce faceți exercițiile astea, da, vorbeam că e un pic cam mult. E un pic cam mult pentru comparație ca la sală, dar la sală intră și mult cumva. Adică la sală când vă duceți, știți că faceți ceva. În casă trebuie să depuneți și mai mult efort. Adică dacă mă înțelegeți ce vreau să zic, depuneți mai mult efort în casă și ajungeți la standardele de la sală. După ce faceți asta, deci să nu uitați, chiar cea mai importantă parte era să o ratez, înainte faceți încălzire. Și dacă erați curios care e încălzirea mea, probabil ați mai văzut. Ne ținem așa cu William Scholl. Facem, nu știu exact cum să numesc, dar exact asta e mișcarea. Nu știu ce să vă pe afară. După ce faceți așa de câte ori credeți că e necesar, vă întindeți un pic spatele, vă întindeți mâinile cum vreți voi. Eu cum fac eu vă arăt, știi?
Niște de-astea de zici că dau croșeu. Cred că și trăznit. Și cam asta e încălzirea. Deci, după ce ați făcut încălzirea, faceți chestiile astea. Și foarte simplu antrenamentul. Dacă aveți întrebări, scrieți-mi în comentarii, le răspund fără nicio problemă. Ce n-a fost de înțeles, vă explic în următorul videoclip dacă este ceva ce n-ați înțeles. Și dacă nu este nimic și ați înțeles totul, atunci e foarte bine. Înseamnă că am explicat cum trebuie. Deci, da, ultima recapitulare. Țineți așa. 3 seturi. După 3 seturi, apoi 3 seturi, de fapt dată cu asta. Astea sunt mai recomandate dacă e cu o singură bară. Se voi mai simplu. Și la asta 3 seturi. Și asta, în caz că vreți să detaliați, 3 seturi. Și cu doar aceste 4 exerciții am făcut cel mai bomb antrenament de spate de acasă. Deci am simt pompat și nici măcar n-am început să mă antrenez de când am făcut prezentarea. Cam atât a fost videoclipul ăsta, un fel de mini tutorial pentru home training. Fac videoclipurile astea mai ales pentru că eu, când eram la început, n-aveam unde să mă duc la sală, nu mergeam la sală și făceam acasă. Și făceam acasă cu niște gantere, îmi făceam eu homemade exerciții. Majoritatea dintre ele nu le mai fac pentru că sunt lame și nu sunt bune. Deci, și am încercat să mă updatez între timp, am pus mult mai multe exerciții mai bune, mai corecte, am exersat acolo și acolo, peste tot am făcut ceva, am îmbunătățit și până la urmă mi-a dat așa niște rezultate, dar cu greu. Deci eu știu, acasă se lucrează greu, mai ales dacă sunteți la început. Și vă cred. Și eu am fost în locul ăla și eu am început tot de acasă. Nu credeți că am intrat direct în sală, gata, am luat creatină, proteină, m-am dus la sală, știi? Nu. Și nici nu iau, nu întrebați în comentarii. Deci, ce vreau să zic este că știu cum este să nu ai cum să te antrenezi de acasă, să fii ceva în gen și ce trebuie să fac și probabil singurele exerciții pe care le știți e ăsta de tras și ăla de împins care e așa. Deci dacă cumva sunteți la început și ați dat de videoclipul ăsta, ați avut noroc, sau poate n-a fost noroc. Poate chiar ați căutat acest videoclip, cine știe. Și chiar sunt bucuros dacă pot să vă ajut pe unii dintre voi din exercițiile astea de acasă. Cu acest antrenament de spate puteți să faceți un spate super masiv. Nu trebuie neapărat să mergeți la sală, așa că believe me, să poate și de acasă, nicio problemă. Cam atât a fost videoclipul. Eu sper că am ajutat măcar o persoană de acolo care să uite cum să se antreneze acasă, cum să facă un demon back, dacă știți ce vreau să zic, care știe, cunoaște, să zic așa. Și nu, în paranteză e o glumă din ceva anime care l-am văzut eu de mult. Și cam atât am avut de zis. Dacă aveți întrebări, aveți secțiunea de comentarii. Dacă vreți să dați subscribe, dați subscribe. Dacă nu vreți, nu dați, nu este nicio problemă. Puteți să dați dislike la videoclip. Nu mă interesează. Atât am avut de zis. Următorul videoclip, puteți să-mi recomandați sau să-mi spuneți ce ați vrea să știți sau ce antrenamente, ce grupă musculară să mai lucrați. De fapt, chiar data viitoare vreau să fac un antrenament. De fapt, nu vă zic. Nu e spoiler. Vă dau direct data viitoare videoclip. Cam atât a fost. Ne vedem data viitoare. Pa! Bă. S-a stricat. Data viitoare. Pa!